Bună ziua la un nou videoclip. Ce vreau să vă spun? Vreau să vă spun că am făcut acest adăpost pentru animale. Este un adăpost din lemn care l-am izolat. Vine în primăvara aceasta cu ajutorul lui Dumnezeu ca să trag o plasă pe el. Așa, izolat cu polistiren, cu spumă, cu adeziv. Aici avem câteva scrofe. Acestea două scrofe care le avem de viitor, să vedem dacă umblă și la vier ca să le dăm la montă. Așa, aici avem o scrofă Iliana care trebuie ca să fete. Așa, scrofa are un an jumate, e la a doua fătare și primii purcei, mi-au fătat 4 purcei la prima fătare. Aici am oprit două scrofițe și un vieruț la e. Așa, și ce să vă mai arăt? Mai avem aici încă 2 purcei, așa, care i-am arătat și în videoclipul anterior. Aici avem o scrofă pe Isaura, cum am botezat-o, și o să vă arăt cum le dăm de mâncare. Pentru hrană la animale am măcinat 3 saci de mălai, un sac de tărâță amestecat și soia, dar soia nu am găsit și am lăsat așa până aduce. Aici am pus niște hâlbe, cum le spunem noi, de prin casă, ce-au mai rămas, le-am adus acum de le-am pus. Așa, și am amestecat. Fără concentrate. Avem ceva concentrate aici pentru purcei, doar pentru purcei, pentru ăia din capăt albi. Așa. Punem aici să mănânce. Le punem și la ăștia. Așa. Ce să vă spun? Am făcut treaba asta cu animalele exact pentru... Cred că o să-l pun așa ca să se vadă. Să mă văd și eu cum vorbesc. Nu are cine să mă filmează. Și atunci o să fac treaba asta. Cred că este bine așa. Ce să vă spun? E o mică fermă, să zic așa, câteva animale. Am pornit de anul trecut. Am avut mai mulți, ce-i drept. Am avut vreo 14-15, așa mai mari să zic, între care i-am vândut. Acum vreau să mă profilez cu ajutorul lui Dumnezeu pe 7-8 scrofe, ca să fie productive, să fie exact pentru strictul familiei. Ce să vă spun? Vă spun că nu e chiar atât de ușor. Toate trebuie să le fac de la zero. Dar mulțumesc lui Dumnezeu că cu ajutorul lui vom face și vom reuși să facem mai multe lucruri. Dacă aveți ceva comentarii, dacă aveți ceva de spus, dacă credeți că e bine ceea ce dau la porc să mănânce pentru dezvoltarea lor, pentru proteină, pentru... Dacă aveți alte detalii ca să-mi dați, vă aștept în comentarii. Și ce să vă spun, nu am mai făcut eu videoclipuri, e un canal nou de YouTube și nu știu nici exact ce să vorbesc. Ăsta sunt eu în fiecare zi
Cu asta mă ocup momentan și cu ajutorul lui Dumnezeu vrem să mergem înainte. Le dau dimineața și seara să mănânce. Așa cum am spus, 3 saci de mălai, 1 de tărâță și o jumătate de soia, de sac de soia. Vin amestecate toate și câte o găletuță din asta pe cap de animal. Acum depinde, unul mâncă mai mult, altul mâncă mai puțin, purcei mâncă mai puțin că-s mai mici. Dar în general le dau ca să fie bine, ca să fie frumoși, ca să crească, să fie totul ok. Pe urmă le pun apă, tot așa o găletuță din asta de apă. Le pun acolo și nu mai am treabă cu ei până seara. Seara vin din nou, le dau din nou să mănânce. Și tot așa în fiecare zi. Rămân la aceste cuvinte și mulțumesc pentru aprecieri, mulțumesc pentru vizualizări. Dumnezeu să vă binecuvintează. Și ce să vă spun, vă mulțumesc din suflet pentru voi, pentru tot ceea ce se poate exprima așa pe YouTube, pe canalul ăsta. Și dacă vă place, dați o distribuire, dați un share, un coment și să aveți o zi minunată de prezența lui Dumnezeu.